Acționăm. Doar acum o vreți zborul, o vreți să uzați mini rămânește și voi v-ați udățeți să arbieșească și dori la tema grească. Cum vreți? Zborul. Siedu-ne la fel, tu avem un românește, de eu doma prăctene, șchip, ce avem un doma prăctene. Mire, o câțăm, azi este zații, deci în greu, dar unii îmi dau sprinți. Praie, vaniușustul arbișească. Ți-ți vor dă minimă, îmi dă tac-tac, ghini. Praie. Șiu. Scăpărat. Vetătin. Bărul în țară. Breziceli iuberi. Iuberi, bravo. Vasubaș. Dotapuf. Prămitele. Pralat. Cedăcă. Pengoi. Săfătură. Flum. Păsă. Mația. Neli. Unaza. Spindoarate. Tăvarula. Mărțele. Ruază. Scărțile. Văd. Verele. Văd, verele numai au o sperată altă. Importantă. Ier decision. A meu. Ini. A tău. Ilti. A lui. Iti. A ei. Isai. M-ați vedea nerti? Imi. Ilti. Iuti. Iti. Isai. Bravo. A nostru. Iuni. Haide. Atunci. Deci se proia. Acum de coi vrea de copii. A nostru. Iuai. A vostru. Iuni. A lor. Iuai. A ților. Iture. Iaturi. Cum te chemi? Sita ciuai. Nini me chemi. Mua măciuai. Noma a me este. Emim aș. Conuma a meu Biemrin. este. Si. Cum? Biemrin. Biemrin, bravo. Cum ești, oi papu? Si augiuș. Cum știți? Sieni. Ți vrei? Sfardon. Ți vreți? Sfardoni. Când sunt mulți curiașuri. Cum apriși? Siu gădive. Cum tu nu cași? Siu îngruse. Autora. Lidi bieli. Avaș, nu te murze. Se o gândime, situații bun dimineața. Așa se zgrește. Pit horă și undeva. Și apoi situații, se ungruse, situații bun seara. Ar dau zborii. Dimineața și seara. O voi direct, mă rămește. Nășă sorul. Lidi bieli. Scăpătă sorul. Perdoi bieli. Bravo. Chidi. Zdichidi ușa. Mbule hapedere. Bravo. Că tu miri. Tora, avem creștinii de minte, chemi creștine prepara. Dovemi na păștăpirea de pacândor cândăr, nu te respectăm, te ca aici dovemi. Avem creștini. Manus cântarea aici se dărmini, manus cântarea, manus bănezi, avânzei la ușă. Vă cântăm cântul, acolindru, vă dă domnul casi, ama domnul. Cântă cu, mă se dau cu limbi, ama prața, mă ți vă da. Tora, vă ascultă cu mine, vă ascultă zoi, dar păi, uză-se de gândit.
linde, me, linde, to este dialect de mine. Tot stoc, am luat de țelșiarele mine, cum este, ați auzit? Co, linde, me, linde, sara, sara, cotă, dinde, dă-mi mai e culacul, s-o cățăm căcotul, s-o fățem făli, făli, s-o băgăm în tot tăpsii, ți subim în curicii. Tora, urimii, orara, ia-ți în casă, ți va neșteaptă ghini, n-ată șpechii, de la presemire, dostu încă tot fiat. Va să zic că aici zboară, acolo va neșteaptă, ți va nu facă ușa, va zățel. Câtă grânză peste capă, a hântă meste să ai în casă. Fuzia este coțeau cântul. Ia-ți în casă, ți nu va nu facă, vă scântăm noi la ușă și nu de față ușa, nu ne preferește. Vă scântăm malchim ama brstămari. Tora, este ia-ți în casă, te ca știi că nu de la preferoine, ăști malchim, de două teme, vă ajutățem. Ia-ți în casă, ți nu față de nii, nu ne șteaptă, și haideți, nu trec, vă ajutățem. Câtă scâine tu muriză, a hântă pleță tu cu riză. Câtă scâine are părarele, a hântă pleță să aibă pultare. Pultare. O dracă, poți să-i dăți, aici dă și nimic. Băgai să la un cap, m-a zăit. De aceea, de zbor, am avut să înțeleg că avem vacă, avem neați prezați de țări, avem neați prezați de țări, Niște de pes, creștine. Para dreaptă, tot vrem se păstare. Cam a doua. Dar nici tot fi camere să nu cumva șupiu, va subțin de cadru și va semnă poi. Gine? Gine. Ai mâncat pâine, mă nu? Gine, mă nu? Ha? Gine. Mă, gine. Haideți, na zărgă zor, să ne cas hiroși.